Salutare! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o vom lua pe Ems. Vai de mine, îmi place mult. Hai să vedem. Mamă, Ems, îmi place mult. Sunt foarte încântată că am luat-o. Chiar îmi place mult. Sincer, o să mai fac din astea, nu o să mai am ce să indică ceva, nu se știe. Dar aici, asta a fost ultima pe care am luat-o, ultimul brawler de la Trophy Road. Că îmi place mult. Mult, foarte mult. Gen, eu zic că e drăguță. Dacă vă place acest episod, dați like și subscribe și vă abonați. Dacă, sau una dintre ele, ce doriți voi. Sau poate toate trei sau două. Sau una, cum am zis prima oară. Bine, cam acesta a fost episodul. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!